Trage la mal, Botane, trage la mal că te ia curenții. Ai grijă să nu scadă vâsla. Ușor, ușor că te ia curentul. Merge. Mai dau? Dai. Dai că merge, dai. Ai, dai. Ia mult dreapta. Stop! Acu așa, cu ea în stânga. Atât. Bravo, tati, bravo. Dai drept acu, dai drept. Du-te drept. Stai pe loc, mor pe loc. Dă-te ușor jos că ia pe adâncă. Ce-a făcut, a pierdut vâzla? Mi-a tras-o un pește. Du-te, da, ne-a prins vâzla la băiat, că e grea vâzla.